Vă salut! Haideți să vă arăt cum arată un cor de eveniment din structură metalică. După va fi învelită cu panouri sandwich. Aici mai facem o anexă, 10 metri pe 8, pe structură metalică. După care vine placa de beton, montate panourile sandwich. Aici o să fie pentru bucătărie, pentru baie. Cine dorește construcții din panouri de structură metalică, ne poate contacta la numărul de telefon 0748 596 225. Noi ne deplasăm în toată țara. Construcția asta va fi într-o pantă, iar asta este în două ape. La cererea clienților oferim și montaje la structuri metalice. La turnarea plăcii o să mai facem un videoclip. Dacă vreți să vedeți toate videoclipurile mele, notați numărul de telefon pe YouTube la descriere. Scrieți acolo 0748 596 225 și vă apare toate videoclipurile postate de mine. Vă salut!